Mulți dintre noi punem accent pe dantura noastră. Îngrijirea dinților o învățăm încă de mici. Există alimente care ajută la păstrarea unei danturi sănătoase și care au rolul de albire a dinților. Duritatea mărului ajută la fortifierea gingiilor, iar apa conținută de acest fruct sporește producția de salivă. Aceasta neutralizează acizii care se formează în cavitatea bucală și care duc la formarea bacteriilor și implicit a cariilor. Fibrele conținute de măr ajută la curățarea cavității bucale de bacterii, acționând asemenea unei periuțe de dinți atunci când mușcăm din el. S-a demonstrat că lipsa vitaminei C duce la distrugerea rețelei de colagen din gingie, iar aceasta va deveni mai sensibilă la bacteriile care cauzează boala parodontală. Căpșunele conțin acid malic, un compus folosit în industria cosmetică pentru produsele speciale de albit dinții. Aceasta îndepărtează în mod natural petele de pe dinți, acționând ca un astringent care împiedică decolorarea. O sursă importantă de vitamina C, căpșunele ajută și la îndepărtarea plăcii bacteriene. Pentru aceasta avem nevoie să zdrobim o căpșună și apoi o aplicăm pe dinți cu mișcări circulare timp de 1 minut, după care clătim cu apă și folosim ața dentară pentru a îndepărta sâmburii. Brocoli. Aceste alimente nu rămân între dinți, așa că nici nu-i pătează. Fierul conținut de brocoli ajută la formarea unei pelicule protectoare pe dantură care împiedică depunerea resturilor de mâncare, arată studiile. Apa este un factor important pentru sănătatea dinților. Dacă gura noastră este hidratată, atunci nu vom mai avea nici respirație neplăcută. Apa conține și fluor, mineral care protejează dintele și împiedică eroziunea acestuia, care se folosește în pasta de dinți sau în apa de gură. Dacă mestecăm pătrunjel sau mentă după o masă foarte picantă, vom avea respirația proaspătă. Clorofila are proprietăți antibacteriene și ține bacteriile la distanță, însă cele două ierburi conțin și monoterpenoide, substanțe volatile care ajung rapid din sânge în plămâni, de unde mirosul lor este eliberat în timp ce respirăm. Wasabi, cunoscut sub denumirea de hrean japonez, wasabi nu este doar ingredientul secret care dă savoare sushilor, dar este excelent pentru dantură. Acesta conține o substanță care inhibă dezvoltarea bacteriei ce duce la formarea cariilor. Când mâncăm o salată, ar fi bine să adăugăm și o linguriță de sos de wasabi pentru a ne proteja dinții de carii. Cercetătorii japonezi au descoperit faptul că persoanele care consumă multe lactate au cele mai sănătoase gingii. Conform unui studiu realizat, probioticele din iaurturi ajută la protejarea gingiilor. Un alt studiu a arătat că iaurtul poate stopa dezvoltarea bacteriilor care provoacă acel miros neplăcut al respirației. Acestea sunt alimente cu o aciditate redusă care nu permit eroziunea dentară. În plus, sunt sărace în zahăr, ceea ce înseamnă mai puține carii. Alimente cu fluor. Toate alimentele care conțin fluor ne sunt de folos în lupta cu placa bacteriană. În această categorie intră supele deshidratate, puiul, cerealele și fructele de mare. Fluorul întărește smalțul dinților, rezultând mai puține carii. Ceaiul verde. Acesta conține polifenoli, compuși antioxidanți care previn placa dentară, scad riscul dezvoltării cariilor dentale și a bolilor gingivale. De asemenea, ceaiul verde rezolvă și problema respirației urât-mirositoare. Țelina este un aliment minunat, produce multă salivă, neutralizând astfel bacteriile care duc la formarea cariilor. În plus, când mesticăm țelină, gingiile sunt masate, iar dinții curățați. Astfel ne menținem o gură sănătoasă și curată.